Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Scandal mare. Aseară a apărut un contract de 1,5 milioane de dolari pentru campania lui George Simion, semnat de către Partidul Aur, prin intermediul unei domnuci, care este și specialistul pe comunicare sau ceva de genul ăsta a fraților Tate, Matea Petrescu. 1,5 milioane de dolari care vor fi deduși la finalul campaniei din bani publici, adică din taxele mele, din taxele voastre, din taxele fiecărui român. Taxele și impozitele pe care noi le plătim, nu-i așa? Pentru a ține aceste partide, toate partidele parlamentare, în puf politic, pentru că le sunt atribuite niște sume uriașe, iar toate partidele, nimeni nu s-a plâns, nici măcar USR-ul vreodată nu s-a plâns sau să fi refuzat vreodată acele zeci de milioane de euro care le sunt virate anual. Că e campanie electorală, că nu e campanie electorală. Lucru foarte, foarte grav despre care și domnul președinte interimar Bolojan a vorbit și a spus că nu este normal ca, de exemplu, în ani în care nu sunt alegeri, aceste partide parlamentare să primească bani. Așa de mulți bani publici. Dar ce fac ei, cei de la Aur, cu banii publici, adică plătiți de noi, taxele și impozitele noastre? Ce fac ei cu acești bani publici? Păi, plătesc 1,5 milioane de dolari pentru a denigra România. Poate și denigrarea lor a dus la anularea visa waiver-ului de către Statele Unite ale Americii acuz nicio lună. Poate că și faptul că între campaniile electorale, între turul 1 și turul 2, care nu s-a mai ținut, în care Aur a finanțat masiv campania lui Georgescu, se va vedea foarte bine, pentru că Georgescu nu a avut bani și cei de la Aur, pe paginile lor, a spus ei independent, nu există așa ceva. Din moment ce folosești bani publici ca să plătești campanii electorale, nu poți să spui că e în mod independent, cum fac eu, de exemplu, care eu îmi afișez, de exemplu, acest tricou pe banii mei, da? Și nu primesc niciun ban de la statul român că susțin Ucraina. De ce susțin Ucraina, nenorocitule? Păi eu susțin Ucraina din două motive. Principalul motiv este că este un stat care este în momentul de față agresat. Mie de la școală niciodată nu mi-au plăcut bulii, nu mi-au plăcut bătăușii. Și dacă am putut, întotdeauna am sărit în apărarea celor care sunt mai slabi și care sunt atacați. Asta am făcut eu, de când mă știu. Chiar dacă câteodată am luat și bătaie, fiind un pic mai mic și mai slăbuț la vremea respectivă, dar nu mi-a plăcut nedreptatea și am luat atitudine împotriva nedreptății. Câți dintre cei care mă scuipă, cei care mă înjură, cei care mă amenință, ar sări să apere o femeie pe stradă dacă ar fi atacată de niște bătăuși? De exemplu. Sau câți ar sări să despartă doi bătăuși în trafic? Pun și eu întrebarea asta ca să știu. Majoritatea oamenilor care mă scuipă, care mă înjură și care scuipă Ucraina, ei nu înțeleg că Ucraina este un stat agresat de către un stat terorist agresor, Rusia, și atunci nu înțeleg de ce eu port acest tricou. I stand with Ukraine. Da? Îl port în mod de solidaritate, ca solidaritate cu poporul ucrainean, care, așa cum veți vedea și astăzi, a fost bombardat masiv, au murit oameni, zeci de oameni au fost răniți. Un popor care se luptă de 3 ani și câteva luni, imediat se fac 3 luni, de când rușii au atacat Ucraina barbar, în mod barbar, în secolul 21. Iar acum Donald Krasnov Trump vine să ceară Ucrainei să recunoască toate teritoriile
ocupate de către ruși, inclusiv Crimea, ca rusești. După ce tot ei în 2014 și în 1994 s-au angajat ca și garanți ai securității Ucrainei. Dar nu despre asta vreau să vorbesc. Acum asta a fost o mică paranteză. Paranteza importantă pe care vreau să vă spun este că acest ticălos, pentru că altfel nu pot să-l numesc, trebuie să vă arăt și articolul, acest ticălos, George Simion, este un ticălos, pentru că el folosește bani din impozitele și taxele românilor pentru a denigra România în exterior și pentru a împroșca cu noroi în România. Și să vă arăt de ce se întâmplă lucrul ăsta. Ați văzut poate cu toții G4 Media a dezvăluit ieri foarte, foarte interesant un articol prin care liderul AUR, George Simion, a aprobat semnarea unui contract de 1,5 milioane de dolari din banii românilor pentru a denigra România în Statele Unite ale Americii în cadrul unor interviuri și întruniri cu oficiali americani, după cum rezultă dintr-un contract obținut de C4media.ro. Știți foarte bine detaliile contractului, nu mai intrăm în detaliile acestuia. O să las și link în comentarii pentru cei care încă nu ați reușit să-l parcurgeți. Dar iată cu ce s-a ocupat George Simion în ultimul timp. George, we had you on at CPAC. Ia uite. Live. George Simion, you are the candidate. You're the leading candidate now in this controversial presidential race in Romania. Why are we having an eletion in May? I thought you guys had an election. I thought Ia you had uite an ce election persoane, a little while ago, and you had a guy that la ce that persoane won, intră banii românești. George Simion, who's not running now. Not George, but Georgescu. Yes. He won fair and square. He was the sovereignist candidate, independent. Cum poți să spui he won fair and square? Decât dacă ești un șarlatan spui așa ceva, pentru că Georgescu nu a câștigat fair and square, cinstit și drept. Nu, deloc. Știm foarte bine ce s-a întâmplat în campanie, cum rușii au susținut campania electorală a lui Georgescu. Și George Simion zice că nu este prorus. Ăsta e suveranist, mă, care dă bani la americani ca să vorbească de rău propria țară. Deci ăsta e exact inversul suveranistului. Ăsta este un trădător de țară. Candidate that won. Ia uzi. They simply didn't like his face. Who's they? Nu i-au plăcut Deep fața. state in Romania Deep with state-ul, the auzi. unelected bureaucrats in Brussels. You're saying the EU guys didn't like him? Macron made public statements Ia along uzi. with your Anthony Blinken. Deci omul ăsta vorbește de rău nu doar România, vorbește de rău liderii europeni pe Macron. Anthony Blinken spune că Very glad that you got rid of Blinken. And că bine că ai scăpat de Blinken, auzi, în Statele Unite ale Americii. they Măgar. had an ongoing coup d'etat in Romania. It was a coup d'etat, like it's going on in Korea right now. Like they're doing Bolsonaro and Le Pen. They don't like him, they're going to take him out. I met Eduardo Bolsonaro, I met Da, uite ce spune dobitocul ăsta. former president of Pe banii românilor. South Korea, and yes, they hit so bad the public will. They humiliated us, and they fought against free and fair elections. And now I'm the replacement for Mr. Georgescu, and I'm fighting to get democracy back. Democracy back. When you say deep state of Romania, we understand what Brussels is. We understand what Blinken and the CIA here. When you say deep state of Romania, you would think they would be aligned with the Russians. In the hit on you and the other nationalist and ultra-nationalist candidates, you guys are just puppets for Putin and the KGB. You would think that the deep state in Romania would be aligned with Russia. It's not? No, definitely it's not. George, Cum să we nu had, fie? Deci, neagă că sunt aliniați cu Rusia. Cum adică sunteți voi? Nu sunteți aliniați cu Rusia. Alți bani, altă distracție. George Simion, thank you again Nu o să-l for pun pe meeting tot, with dar me o să and vă for încarc the un link. opportunity to spend a few moments Da? with you. You're in a very busy La schedule toți right now. You just finished with acești, Steve Bannon with a very cum să le important spun, interview, and propagandiști you're rushing ai- off to multiple other interviews. I think Jack MAGA. Posobiec is next, but you've agreed to just take a few moments to speak with me today. 16 minute e mult, nu o să țin ăsta, dar
Vreau să vă mai citesc ceva. După ce s-a dat mesajul, cei de la AUR, bineînțeles, s-a făcut un update. Cei de la AUR neagă informațiile referitoare la încheierea contractului de lobby în Statele Unite ale Americii în valoare de 1,5 milioane de dolari. Informațiile prezentate de dumneavoastră sunt false. Nu există niciun contract semnat de AUR cu firma la care faceți referire. Este o dezinformare. Nu am semnat niciun contract și nici nu am avut, nici n-am dat vreun ban unei entități din Statele Unite sau din orice altă țară, cum ați descris în articol. Cheltuielile noastre sunt transparente și nu însumează nici pe departe suma pe care o afișați, a transmis AUR. Conform surselor G4 Media, în imaginea de mai jos, George Simion în SUA, alături de Matea Petrescu, directoarea de comunicare a fraților Tate. Numele femeii apare și în contractul pe care AUR l-ar fi semnat în 18 aprilie 2025. Păi apare pentru că este un contract care este înregistrat. Așa cum am văzut, nu cred că sunt date false obținute din Statele Unite ale Americii și vom vedea cum băiatul ăsta, Georgica Simion, aici este contractul, vom vedea cum Georgica Simion va scoate blana, își va scoate pielea, pentru că, după părerea mea, tot ceea ce a făcut el în ultimul timp a denigrat România și sunt foarte mari șanse ca ceea ce au făcut liderii AUR între turul 1 și turul 2, adică toate minciunile și dezinformările pe care le-au spus, referitor la alegerile din România și la România, care n-ar mai fi stat de drept, care n-ar mai fi democrație, să ducă la anularea programului Visa Waiver pentru România. Și atunci, dacă lucrurile astea vor fi dovedite, eu zic că cineva ar trebui să-i bată la ușă la acest bandit. Ăsta este un fost lider de galerie, oameni buni. Ăsta este un om care se ocupa cu bătăi și cu scandal. Deci acest, uitați-vă și la fața lui. Ce încredere poți să ai într-un astfel de om? Și mai uitați-vă și la fața lui Ponta. Da? Când mergeți la vot. Atenție mare la ăștia doi. Eu nu o să vă indic cu cine să votați. Acum o să vă indic doar cu cine să nu votați. Pe ăsta este un om foarte periculos și fostul ambasador al Statelor Unite ale Americii spune despre acest om, despre George Simion și despre Victor Ponta, că sunt doi posibili candidați manciurieni ai Moscovei și că sunt niște oameni foarte, foarte periculoși. Vorbesc acum despre ceea ce spune fostul ambasador american Adrian Zuckerman.